Teoretic, dacă am folosi un railgun masiv pentru a trage un proiectil de pe suprafața lunii către Pământ, acesta ar putea dobândi viteza necesară pentru a învinge forța gravitațională a lunii. Odată scăpat de sub această influență, glonțul și-ar continua drumul prin vidul spațial până la întâlnirea cu atmosfera terestră. Provocarea majoră apare însă în momentul intrării în atmosfera noastră. Din cauza vitezei colosale și a frecării cu aerul, un glonț obișnuit din metal s-ar topi rapid și s-ar dezintegra complet înainte de a atinge solul. Pentru ca acest proiectil să ajungă întreg la destinație, ar avea nevoie de un miez solid din tungsten, un scut termic și plăci ceramice protectoare. Astfel, glonțul ar putea supraviețui călătoriei, lovind pământul și creând un mic crater la locul impactului. Acel mic crater ar putea deveni rapid cel mai cool punct de atracție din orașul tău. Poți să-l transformi într-un loc personalizat pe Bump, aplicația perfectă pentru a marca locurile vizitate și pentru a vedea pe unde se plimbă prietenii tăi. Cu Bump poți chiar să hășurezi pe hartă zonele pe care le-ai explorat deja, transformând lumea într-un joc de cucerire. Bump este creat de prieteni pentru prieteni. Tocmai de aceea, atunci când tu și un prieten ajungeți la crater și dați Bump, ceilalți prieteni din grup vor primi imediat o notificare că sunteți împreună acolo. Este semnalul perfect pentru ca și restul găștii să vi se alăture. Cu Bump, gașca devine mereu mai mare.